Bine ați venit la primul episod micuț de așa o promovare. Vreau să vă spun, am făcut și ați văzut că am făcut primul vlog. Vreau să vă arăt că acesta este skin-ul meu de pe Minecraft. Deci vă dați seama că dacă o să jucăm, dacă o să vă abonați la canalul meu, o să jucați Minecraft, Skywars, numai ce v-am spus, și mă întâlniți, o să fie o nebunie de să jucați, sper să știți, îmi scrieți în sus, acolo în chestii de vorbit, știi, îmi scrieți și na, o să facem episoade, mă arată, nu, așa rămâne stilul meu, deci, cam acesta a fost un scurt, micuț, așa, să vă arăt cum e skin-ul meu, ca să știți, dacă mă întâlniți, să fie bine. Deci, cum atât cu acest, vedeți, am și o grămadă de lumi, frate, și o să vreau să fac. Vedeți, aici, vedeți, dacă scrie aici Skywars și Survival Games, deci am deja alea, să vreau să fac și cu prieteni, cu prietene, deci, cam atât cu acest episod, sper că îmi place un episod așa. E11 mă cheamă așa, dar în Skywars mă cheamă West, nu mai știu cum. Deci îmi scrieți și na, o să facem timp dacă vreți. Deci, cam atât cu acest episod, pa, pa.